Oameni buni, cu voi iarăși așa să vedem Brawl Stars. Astăzi o să facem fun moment și să trecem. Wow, cum mi-a dat-o! Nu, te-am făcut? Și dacă vă place, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Cum și-a pus tureta în poartă și nebun. Nu știu pentru voi dacă e amuzant, dar nici pentru mine nu cred că asta care mi-a special. Mamă, că mi-a dat-o. Hai, hai, eu iau un gol. Păi era Milioane de oameni. ceva ce nu putea așa de dacă că, bă, de ce să șterg contul ăla când mă gândeam, bă, mai bine nu șterg contul ăla, mai bine mă gândesc ce am făcut, dacă am pus eu e-mail-ul sau parola și dădeam contul, de ce să dau delete când trece... Mamă, ce i-a dat-o? Să faceți voi așa, sincer. Dacă ați fi așa brawler. Vedeți cum se ducea lunat pe dânsii. Nu știu, nu știu. Spargea să Nu băgăiască. sunt sigur, dar cred că l-am. A fost sigur. Are un minut a meciul de când s-a început, 5 e jumate. Dar eu cred că am eu e-mail-ul. Cred că O, când ia am unde? creat, eu l-am creat cu un băiat, cu Dumitru, m-a ajutat să creez asta și după aia, Aici sunt. poate că ai făcut e-mail-ul. Crouch la... Bă, cu cine ține? Eu țin cu albastră. Cred că ai încurcat aia și dădeam, cred că s-a lichid din mână și la Hai că mai face timp și Nu, please. Dar nu că tot îți apare. Și în plus că când faci screenshot cu blog, Moare, îți apare moare. acolo un scris când vrei să scrii. Oh, ce a dat-o el primul! Hai. Du-te el primul. Aveți grijă de tureta voastră. Dar știi de ce? Că când dai bloc, când dai bloc,